scole cu Gudeu Green. Da, stat cu... Și da. L-ați dus și pe Hagi. Cum e comparația asta între ei? Păi, pe vremea când era Dobrin, erau foarte mulți Dobrini. Când e Hagi, a fost numai singur. Deci asta înseamnă că a scăzut nivelul. Deci Hagi e unic. Dobrin, iarăși, e unic. Dar când a fost Dobrin, au mai fost și alții. Deci au mai fost și alți mulți. Un Radu Nui Valer. Eu spun, pot să spun, un Gigi Mulțescu, un Balaci, un Costică Ștefănescu, un Puiu Iordănescu. După aia a venit generația lui Bălăni Stoica, Belodedici, deci ca să putem să vorbim. Deci, Gică e, după mine, e regele perioadei și nu se poate spune că ești cel mai bun, ești cel mai bun. Sigur, performanțele lor este mai bun, pentru că noi nu aveam voie să ieșim afară. Deci, dacă se lăsa și atunci, probabil știți când l-a dezbrăcat pe domnul Țopescu și a fost pentru că a greșit și a spus că noi putem să ne afirmăm numai afară. A doua zi, afară. Deci, așa... Spune, nu, scuze. Așa s-a întâmplat asta, că de ce și cum, nu. Dar noi am jucat numai aici. Sigur, ei au avut altă șansă. Deci mulți. Sau care a vrut să plece, un Răducan, sau după aia Belodedici. Dar după aia Bălăni, după aia Hagi. Deci au prins, Dobrin putea să meargă la Radmeal de când a vrut el. Când vrea el, da. A zis, nu, rămâi pe loc. Germania, Olanda, Italia, care sunt cei mai buni adversari pe care ați avut, ca fotbaliști? Adversari? Da. Păi am jucat cu mari fotbaliști. Olanda, păi am jucat cu Olanda, cu echipa mare a Olandei. Deci anii 70 da. A schimbat total fotbalul. Ei au inventat fotbalul total. Ajax Amsterdam și echipa Olandei. Italia, da, Spania a fost echipa. Dar fotbaliști care v-au impresionat așa? Păi eu sincer să spun, fotbalistul meu preferat a fost Overat. Sunt toți stângaci ca mine și ca Gică, să zic, eu nu mă compar cu Gică, dar cam același stil am fost amândoi. Rapizi, plecam de pe loc, lovitura mingii bună, o vedere periferică, un dribling scurt. Eu nu cred că dacă pe Hagi a văzut cineva că driblează 6 adverse. A scos unul și a dat pas. Da? Și dacă a vrut o diagonală, diagonală, dacă a vrut un exterior, exterior, dacă a vrut poarta, a nimerit poarta. Că unde dai, ai dat spre acolo. Și acolo a intrat. Deci, el mi-a plăcut cel mai mult din echipa Germaniei. Sigur, am jucat și contra lui Maradona, am jucat contra Argentinei, contra Braziliei, să zic, un Rivaldo. Deci, am jucat cu Jair, adversar, și fugea lângă mine că mă lăsa așa. Deci, Maradona... Modest. În teren foarte modest. Până în Argentina am jucat pe, chiar pe stadionul lui, pe Boca Juniors. 2-2. Poftit? Pe Bombonera, da. Da, da. 78. Și în 73 am jucat acolo. În 78 am jucat, am făcut un teren în Sud-America ca să vadă echipa aia fantomă care a putut să piardă calificarea cu Iugoslavia 6-4. Că la 2-0 la Zagreb le-am tras. Și atunci... Iarăși politicul să joace Gică, să joacă Vigu, să joace, să apere ăla, să nu știu ce, la pauză plângea, aveam 3-2. Pe la 3-2 tu nu pierzi 6-4. Deci, dacă căutați gazeta, scria, am jucat miercuri amical cu Metalul, 8-1, scria că mânjii sunt în formă. Hainal și Bala și Costică Ștefănescu. Aștia nici nu erau pe listă. Păi ne-a schimbat. Joi n-am mai fost pe listă. Mi-a dat tricou 18, dar eram al 19-lea. Nici nu eram pe foaia de arbitraj. Nu. Deci asta știam numai după meci, că m-a dezbrăcat acolo, că fraier fiind. Așa. S-au făcut lucruri și n-a ieșit. Dacă rămânea echipa aia de copii, nu știu, dar a fost un jucător într-o zi excepțională, Susici, dacă vă spun în urmă. Fantastic. 4 goluri, nici nu n-am mișcat. Am și ratat mult. Dar exact ce v-am spus, experiența, lipsă de experiență. Deci,
lipsă de experiență, că n-ai voie să pierzi, că eram în vână, eram 7-6 la fel la Olimpiadă, păi ratăm 11 metri aiurea, că eram la Olimpiadă. Am trimis Franța și am făcut din ei echipă invincibilă. Au ieșit campion olimpic și am făcut o echipă cu Platini, cu Gires, cu Tigana, cu Roștiu, cu toate. Deci, și noi am venit acasă, la Târgu. Așa e românul, altruist. Deci, trebuie să învățăm din greșeli. Și acum e greu, pentru că acum și în Turcia e iarbă, și în Arabia Saudită e iarbă, atunci era numai mâl, nisip. Se joacă fotbal și în Azerbaijan, și în Letonia, și în Estonia, și în Madagascar. Deci, iar dacă echipele au o pregătire fizică și sunt disciplinați, poate să încurce pe oricine. Nu mai. Se întâmplă, sunt rezultate. Germania se chine. Dacă noi spunem că când ajungem la nivelul Germaniei, ca organizare, niciodată. Fotbalistică.